Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Asta este un nou joculeț pe canal, se numește Shadow Fight. Lupta umbrelor, da. Dacă vreți să continui, lăsați un like, share și comentariu continuă seria. Eu am ajuns până la Hermit. Nu joc jocul ăsta de câteva zile. Și de câteva zile. De o săptămână, ce? Nu știu. Câteva zile, nu mai știu. Dar eu am ajuns până la Hermit. Cei care îl știu, lasă comentarii. Lasă-mă. Și am level 9. Să spuneți în comentarii unde sunteți, ce level aveți. Ce merge lăguit. The hell, cum merge. Văd. Mergea lăguit prima oară. Ce avem la arme? Ok. Știu că am o armă care costă o grămadă de bani. Și nu mi-o permit eu. Ok. Nu, asta o avem. Da, este alta. Haideți să jucăm și noi la survival ceva. Survival tournament, Hermit, nu, pentru că ne rupe ăla din bătaie cu cine ne bătem. Sunt la al doilea bodyguard. Uitați. Ui, insane aici. Trebuie să am armură de level 9. Trebuie să joc la survival. La survival ca să fac bani. Haideți să jucăm. Mamă. Gata. Deci ca lăgui prima oară. Oh! Mi-a dat-o. Și credeam că eu i-am dat-o. Mor. Pe jos. Jocul ăsta nu e prea bun de filmat, dar eu îl filmez pentru că îmi place. Nu e chiar bun, dar am văzut o grămadă de clipuri cu el pe YouTube. Mamă. Perfect! Una i-am dat. Și l-am bătut. Mie îmi place arma asta. E arma mea preferată de la Hermit. Și de la Lynx e coasa. Care poți să o iei doar cu ei. Pentru că costă o grămadă de diamante. Care trebuie să le faci. Că le faci foarte greu. Sau din achievement. Mamă. Nu știu câte diamante am acum. Comenta la survival. Vreau să mă uit. Și să vă zic că e foarte șmecher jocul ăsta, mie place foarte, foarte mult și sper să vă placă și vouă ca să-l continui. Armele astea nu prea îmi plac. Doar, de exemplu, sunt bune. Sunt bune, dar mie nu prea îmi plac. Mamă. Și apropo, lăsați-mă întrebări pentru Q&A și provocări. Ok. Mamă, ce greu l-am bătut pe ăsta. Asta are primele arme, dacă nu mă înșel. Da, sunt primele astea. The hell? Stați puțin că pun pe pauză. Ok, am revenit. A apărut o reclamă și mi-a sărit greșel pe ea. Lasă-mă! Regenele tale! Lasă-mă! Oh! Deci, apropo, jocul ăsta vă face criză de nervi. Hello?
ca proastă cum dă numai în continuu șurghene, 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 șurghene. Șurghene, șurghene, șurghene. Da, așa n-am văzut nicăieri. Bun. Dacă v-a plăcut, lăsați like și comentariu. Și share, like, subscribe și ne auzim de viitor. Pa, pa!